ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi 3 iulie aici la UFX Markets. Bursele de valori din SUA au încheiat ziua de tranzacționare diferit, întrucât așteptările privind anunțul măsurilor QE3 au prevenit o prăbușire a pieței din cauza indicilor industriali. Dow Jones a pierdut 0,07%, în timp ce Nasdaq a urcat cu 0,55%, iar S&P 500 și-a adăugat 0,25%. Dolarul american a câștigat în fața monedei euro, rămânând însă neschimbat față de celelalte valute, după prăbușirea neașteptată a indicatorilor privind producția industrială în SUA. Indicele ISM Manufacturing PMI s-a publicat la 49,7, fiind în contradicție cu așteptările pentru prima dată în ultimii 3 ani. Dolarul american și-a recuperat astfel cea mai mare pierdere în fața monedei euro din ultimele 8 luni, întrucât îngrijorările privind cererea economică cresc cererea pentru siguranță. Astăzi, indicatorul Factory Orders este așteptat la 0,1% față de minus 0,7% anterior. Pe bursa de mărfuri, aurul a rămas neschimbat și se tranzacționează în jurul valorii de rezistență de 1,6. Conform graficului de oră, cursul aurului se poate întoarce spre o pantă coborâtoare. Țițeiul a pierdut însă 1,5%, închizând la $83,7 per baril. Moneda euro s-a depreciat în fața dolarului după ce căderea indicelui US Manufacturing a crescut cererea pentru siguranță. Rata șomajului s-a publicat neașteptat la 11%, iar indicele PPI însă este așteptat la 0,2% față de 0% anterior. Euro, ultima valoare, 1,2575. Lira sterlină a terminat ziua de tranzacționare neschimbat în fața dolarului, fluctuând între 1,5720 și 1,5650. Indicele Manufacturing PMI s-a publicat la 48,6, peste așteptările de 46,6. Indicele Construction PMI este așteptat la 53,1 față de valoarea anterioară de 54,4. Lira sterlină, ultima valoare, 1,5690. Dolarul canadian a închis ziua de tranzacționare neschimbat în fața dolarului american după indicatori industriali dezamăgitori din US și o creștere a prețului țițeiului. Perechea dolar american-dolar canadian se consolidează deasupra nivelului de suport de 1,0150, iar o scădere sub acest nivel va duce cel mai probabil dolarul canadian la egalitate cu cel american. Dolarul canadian, ultima valoare, 1,0170. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.